Cuvântul Domnului din Evanghelia după Matei, capitolul 12, de la versetul 43 la versetul 45, pagina Scripturii, ediția Codălescu, 937. Matei, capitolul 12, de la versetul 43. Duhul necurat, când a ieșit afară dintr-un om, umblă prin locuri fără apă, căutând odihnă și nu o găsește. Atunci zice, mă voi întoarce în casa mea, de unde am ieșit. Și când vine în ea, o găsește goală, măturată și împodobită. Atunci se duce și mai ia cu el alte 7 duhuri mai rele decât el, intră în casă, locuiesc acolo și starea din urma omului acestuia ajunge mai rea decât cea din tâi. Tocmai așa se va întâmpla și cu aceste întâmplări. Amin. Vă rog să reocupați. Iubiți frați și surori, ne bucurăm că și dimineața aceasta suntem împreună la părtășie în casa Domnului. După momentele de rugăciune urmează să ascultăm al Domnului cuvânt. La prima întrunire pe care am avut-o, am răspuns la întrebarea ce sunt duhurile necurate. Aseară am răspuns la întrebarea care sunt porțile de intrare a duhurilor necurate în viața oamenilor. Nu contează că-s copii, că-s tineri, că-s bătrâni. Duhurile necurate sunt într-o căutare de locuință, după cum am citit și pașajul acesta biblic. Și în ziua de astăzi vom vorbi despre modul în care putem să ne luptăm împotriva duhurilor necurate sau, în anumite cazuri, să-i scoatem afară sau să ieșim de sub influența lor. Este foarte important de știut lucrul acesta. De obicei se predică Evanghelia, mântuirea prin Domnul Iisus Hristos, după care oamenii îl au pe Iisus Hristos ca Domn și după aceea merg. Își mai permit minciuni, își mai permit anumite subtilități, își mai permit anumite glume proaste, care are sens de dispreț sau de glume de la jumătate în jos, cu tentă sexuală. Și cred că sunt normale, că sunt pocăiți frășneți. Însă toate lucrurile acestea, la un moment dat, sunt porți deschise, care invită anumite duhuri, ca omul care crede în Iisus, care se dă pocăit, care se dă credincios, la un moment dat să fie expuși atacurilor demonice, care, cum am vorbit, încep cu insomnii, apoi încep cu anumite stări patologice, care efectiv vin în viața lui și îl fac la un moment dat un nesuferit, un pocăit nesuferit, care zice că îl cunoaște pe Hristos, dar îi poți, care zice că îl cunoaște pe Hristos, dar înjură pe șantier, și toate acestea sunt forme de intrare a duhurilor necurate în viața lui. Am vorbit doar de câteva lucruri pe care le constatăm și oamenii rămân surprinși. Cum se poate întâmpla așa ceva în inima unui om în care este Iisus Hristos, El să vorbească și să înjure de Satana și de sfinți și de biserici și așa mai. Cum e posibil așa ceva? Întreabă oamenii. Apoi ne sare în minte un verset, se poate din aceeași vână a izvorului să curgă și apa așa și apa așa. Noi încercăm teologic să exprimăm. Da, persoana respectivă poate avea, dar de el se lipesc. Din cauza porților pe care le deschidem, se lipesc anumite duhuri care îl influențează pe omul respectiv. Textul din ziua de astăzi vine să ne vorbească că Duhul necurat poate ieși afară din om. E adevărat că nu se simte bine, umblă prin locuri pustii, fără apă, căutând odihnă și el n-are odihnă dacă n-are trup. De aceea se întoarce în casa lui, adică la om. Și dacă casa lui o găsește goală, măturată și împodobită, nu intră în casa respectivă. Pentru că își dă seama că va fi scos din nou simplu. Și își dă seama că este vulnerabil, că duhurile au inteligență. Și atunci se gândește, dacă mă duc singur, mă mai scoate odată. Fie că se întâlnește cu un om care se roagă pentru el, fie că la o cântare. Îmi povesteau frații că într-o zonă din țară, la un moment dat exista acolo o soră, deschisese undeva o portiță și la un moment dat, pentru că a deschis portița respectivă, nu a avut alte manifestări, dar efectiv soțul ei și copiii nu se mai puteau baza pe ea. Efectiv stătea într-un colț, nu vorbea cu nimeni, se îmbrăca cu rochie, peste rochie lua suman, peste suman lua altceva, pe cap lua un fes, peste fes lua un batic, apoi își punea o căciul cu 2 urechi și stătea într-un colț, așa ca o mâie în colțul respectiv. Nu știau frații ce să facă, soțul, copiii, nu știau cum să o iau. N-avei cine vorbi, era o mamă veselă altă dată. Deschisese o anumită portiță pe o anumită zonă și din momentul respectiv, starea ei a ajuns cum a ajuns. Frații trecând prin zona respectivă, au spus, băi, hai să intrăm la familia asta pe care o știam aici, din familie, la locul ei, ce facem noi, ce putem, cântăm o cântare, facem o rugăciune și plecăm mai departe. Au intrat frații în locul respectiv,
Au început să cânte o cântare, au cântat o a doua cântare, au făcut o rugăciune, au mai cântat o cântare, în timp ce cânta următoarea cântare, sora dintr-o dată, așa ca s-o trezit ca dintr-un vis, a început să-ți dea jos versul, să-ți dea cântare, să-și ia sumanul, să-l dea la o parte, să uita la ea speriată cum arăta. Până o terminat cântarea, sora s-a dus la bucătărie, a pregătit masa pentru toți, au pus masă, în ziua aceea s-a rezolvat problema. De ce? Pentru că o cântare simplă poate rezolva problema. De-aia e foarte important pentru surorile noastre și frații noștri, când mai sunteți pe casă, mormăiți cântări, cântați cântări. Nu stați tot timpul așa și vă gândiți, s-a schimbat ăsta mașina. Tu dă ușa sus, ce mașina aceea? Tu deschizi porți, fratele meu. Tu deschizi porți. Surorile vin la adunare, poate lucrați într-un domeniu, șeful se uită urât la mine, ăla din adunare se uită, oare și are cu mine, oare ce se întâmplă? Oare tu deschizi porți, nu are a face cum s-o uita pe ăla, sau putea să fie uitat în spatele tău, nu la tine. Cântă cântări, laudă pe Domnul, glorifică, mulțumește Domnul de familia ta, blochează, dă-te ușile care sunt. Doamne ajută! Amin! Stimați mei, cum putem ieși biruitor împotriva acestei lumi pe care nu o vedem, dar care ea există, care conduce lumea aceasta, că lumea zace în cel rău. Și legile care v-am spus care se dau. El știe că mai are puțină vreme. De seară o să vorbim despre armele speciale care se dau împotriva lumii acesteia și sunt prezentate în Apocalipsa. Dar azi dimineață continuăm să încheiem ciclul acesta pe tema aceasta care nu prea se vorbește în biserică. De multe ori noi suntem învinși din cauza necunoștinței noastre. Nu am pretenția că epuizăm subiectul acesta, dar cât de cât este un motiv de studiu și de aprofundare a fiecăruia dintre noi. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Frații mei, cea mai teribilă armă pe care o avem la îndemână și posibilitate este să fii sigur că Iisus Hristos locuiește în viața ta. Asta e cea mai teribilă. Spune Scriptura, când a ajuns în ținutul Genezaretului, a ieșit în față un demonizat, care speria pe toată lumea din zonă, nimeni nu mai trecea pe drumurile acelea, din cauza că avea și niște manifestări demonice. Scriptura ne spune că atunci când a venit în fața Domnului Iisus, Domnul Iisus a întrebat care e numele tău. Și ei au răspuns, numele nostru este legiune. Că suntem mulți. O legiune arată în primul rând modul de structurare al armatei diavolului, ca și armata diavolului provine din armata lui Dumnezeu. Cum am vorbit în prima seară, toți demonii sunt foști îngeri, care au trecut din partea Satanei. Nu sunt alte ființe create noi. Sunt foști îngeri. Armata lui Dumnezeu este organizată pe legiuni. Spune că Domnul Iisus Hristos spunea la un moment dat ce n-aș fi putut cere de la Tatăl meu cât 12 legiuni de îngeri să mă ajute, pentru că armata e... Legiunile au fost o invenție în armatele lumii, în mod special mai relativ recent, aproape cu Alexandru Macedon, apoi cu armata romană. Legiunile erau foarte bine organizate. O legiune avea în jur de 6.000 de soldați. Gândiți-vă că în omul ăla erau arhivați 6.000 de demoni care stăteau lăutul lui. De-aia avea și puterile alea paranormale, care rupeau orice cătușă, orice zăbele și rezista. Îi dădeau o putere extraordinară. Acum, imaginați-vă dumneavoastră că în omul ăla erau 6.000 de demoni. Și în fața lor era o singură persoană. Știți ce spun demonii ăia din omul respectiv? Spune Sfânta Scriptură în Marcu, capitolul 5, cu versetul 9. Spune pe următor, care ți este numele? L-a întrebat Iisus. Numele meu este Legiune, a răspuns el, pentru că suntem mulți. Și el ruga stăruitor să nu intri mată afară din locul acela. Și versetul 7 spune pe următor, sau versetul 6. Când a văzut pe Iisus de departe, alergat, i s-a închinat și a strigat cu clasare. Ce am eu a face cu tine, Iisuse, Fiul lui Dumnezeului Celui Preanalt? Te jur în numele lui Dumnezeu să nu mă... Imaginați-vă acum 6.000 de persoane întinse pe un tapșan. Nu știu dacă ați văzut vreodată, ați asta? 6.000. Și în fața lor singură persoană. Și aia 6.000 să dârdei toți, să spună, te rog frumos să nu ne... Bă, dar cine e asta? Cine e asta? Că 6.000 suntem de unul singur. Ăla e Hristos, slăviți în el.
De-aia este important Hristos să fie viața ta. Amin. Și, stimați mei, până la înviere, Domnul Iisus are niște declarații în Biblie. La un moment dat spune El așa: iată că vine la mine stăpânitorul lumii, dar El nu are nimic în mine. Asta până la înviere. După înviere nu mai spune așa ceva. După înviere, spune în Matei, capitolul 28, toată puterea mi-a fost dată în cer. Tot ce se întâmplă la momentul acesta este la cunoștința Domnului nostru. Și frumusețea în creștinism față de alte religii este că în alte religii te duci să te închini divinității și divinitatea din parte sau nu înseamnă. Creștinismul este acea religie, acea închinare pe care o are credinciosul, și atunci când credinciosul face voia stăpânului, face voia lui Dumnezeu, Dumnezeu nu rămâne pe soculul său, pe poziția sa, pe tronul său. Tatăl și Fiul vom veni la El și vom locui împreună. Și ce se întâmplă în creștinism? Vine Hristos în noi. De aceea Sfânta Scriptură spune în Ioan, capitolul 1, a venit la ei săi și ai săi, dar tuturor celor ce l-au primit. Ce înseamnă a-L primi? Adică celor ce cred în numele Lui. Le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu. Amin. Deci ființa finită și muritoare, care sunt eu, născut în 1900 și ceva, plec în 2000, am posibilitatea în timpul ăsta scurt să-L primesc în mine. Nu pe Arhanghelul Mihail aș fi onorat, nu pe Îngerul Gabriel, să-L primesc pe Domnul Domnilor și Împăratul Împăraților. Asta e cea mai importantă decizie a unei ființe umane. Restul, mașini, titluri, bani, toate se duc. Cea mai importantă decizie pe care o poți lua în viața asta este să-L inviți pe Hristos să vină în inima ta. Este momentul când te pocăiești și te întorci la Domnul. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Verifică dacă Hristos este Domnul vieții tale. Creștinismul nu se evaluează pe ani de pocăință. Creștinismul nu se evaluează prin câți oameni au venit la pocăință prin tine s-au primit. Creștinismul nu se evaluează la câte minuni și semne am fi făcut. Nu. La cât am slujit. Creștinismul acum se evaluează după 2 Corinteni, capitolul 13, versetul 5. Care spune pe următor: pe voi înși vă cercați-vă. Sau evaluați-vă. Pe voi înși vă cercați. Dacă sunteți în credință, pe voi înși vă cercați-vă. Nu recunoașteți voi că Hristos este la dreapta lui Dumnezeu? Nu, nu, nu. Este în voi. Afară, numai dacă sunteți. Eu cum pot să verific acum dacă sunt în voia lui Dumnezeu? Că am nu știu câți ani de pocăință? Că am rămas fidel soției mele? Că am nu știu câte predici? Că mă anunț ăștia că la predicile mele s-au întors la pocăință? Nu asta este important pentru mine. Important este dacă dimineața asta eu recunosc că Hristos e în mine. Amin. Atât tot. Dacă nu știu, nu mai știu, nu sunt zona gri, s-ar putea să fie jumătate din Hristos în mine. Mâinile și picioarele sunt în mine, capul în altă parte. Nu există asta. Nu există zona gri, zona din mijloc, zona unde mai alegi. Există ori Hristos în tine, ori ești lepădat. Frații mei, lepădați, știți ce înseamnă? Că de multe ori nu se găsiți în teologia modernă subliniat ce înseamnă lepădat. Pentru că teologia modernă îți spune că dacă l-ai primit pe Hristos în tine, El acolo rămâne tu. El acolo rămâne. Tu îi prinzi în hol și ruguri și stă acolo. E ca un poster. Nu-l poți da afară. Tu furi, tu înjuri, tu trăiești cum trăiești, dar Hristos rămâne obligatoriu acolo să-ți asigure ție mântuirea. Că dacă te pulgeră, că dacă mori undeva, Hristos să-ți asigure ție mântuirea. Uite că se poate lepăda. Și lepădat în contextul biblic pe care s-a citit aici, este Hristos în tine sau Hristos nu mai este în tine. Și atunci ești lepădat. De aceea găsim aici în textul biblic casa măturată, împodobită, dar goală. Dar goală. Casa e măturată, e spălată de păcat prin sângele lui Hristos care a fost acolo. Casa e împodobită cu versete biblice, cu cântări care le știi de-a rostul din adunare. Casa e împodobită, curată, dar din nefericire Hristos nu mai este acolo cu pocăitul s-o săturat. Că de foarte multe ori, stimații mei,
Cât durează să le inviți pe Hristos în tine? Cât durează? Că dacă vrei să obții cetățenia la un anumit stat, de exemplu, trebuie să depui cereri, ăia te verifică, ăia te cutare, vor să învață dacă ai învățat limba statului, vor să verifice dacă ai învățat legile, dai examene, după care, într-un sfârșit, s-ar putea să te apropii să devii cetățean al acelei țări. Bun, pentru mine, care sunt un fir de praf în lumea asta, știm că am nevoie de Hristos, vreau să-L primesc pe Hristos. Cât durează de la momentul în care îi spun Hristos, Doamne Iisuse, vină în inima mea? Domnul spune să verific, să fiu atent, să văd ce să mai faci pe viitor, să văd dacă meriți, să văd dacă ești dintr-un neam ales, să văd. Nu există treaba asta. În momentul în care omul l-a chemat pe Hristos, Hristos a venit. Cât durează să pleci, frații mei? Că de obicei noi știm că Hristos vine imediat. Și mărit numele Domnului pentru asta. Dar de plecat credem că pleacă. De plecat credem în mintea noastră, credincioșilor, este că, uitați-vă în textul biblic de aici, după ce omul este vindecat, vin proprietarii porcilor. Vin oamenii din zonă. Și observă porcii plutind pe apă și îl văd pe ăla vin îmbrăcat și îl trec la mânti și se sperie. Bă, dar de ce nu v-a speriat mai tare înainte când nu l-a dezbrăcat și vă fugărea pe de drumurile? Cum de acum el te sperie? Oamenii să mai speriați când se pocăiesc oamenii. Câtă vreme umblă din șanță în șanță, cum întâlnim foarte mulți oameni care și-au pocăit. Frate, eu înainte am pocăit, eram bat clampă. Mergeam pe drum și întrebam în dreapta e șanță, în stânga e șanță, dar drumul pe unde vrei. Pentru că el nu mai găsea niciodată. Deci așa umbla. Ei, oamenii nu se sperie. E Vasilii Piatu, e ăla Hoțu, e ăla Curvaru, e ăla Căutare. Bun, când omul ăla a lăsat și-a îmbrăcat și-și ia drumul spre biserică în fiecare duminică dimineața. Îl vezi cinstit, îl vezi că nu-ți mai fură găinile, îl vezi cu tare, oamenii se sperie și spune te-ai rătășit. Băi, nu cumva eram rătășit înainte? Nu cumva când îți dispăreau găinile și curcanul din coteț, nu eram cumva rătășit în cotețul tău? Nu cumva, oamenii nu gândesc așa. Oamenii se sperie când oamenii chiar trăiesc după voia lor, că îți dau seama că ei nu se pot schimba. Există o altă forță care îi schimbă pe ei. Și forța aceea este forța lui Dumnezeu, care transformă oamenii. Uite, vin ăștia și văd la un moment dat și știi ce-i spun Domnul Iisus? Doamne, te rugăm să pleci. Bine, Domnul Iisus m-a fi așteptat să spună cum gândim noi credincioși, nu, Doamne, rămâi aici. Prima e scotizare. De ăștia mai au de ăștia. Mai sunt vindecări de făcut. Mai sunt oameni de mântuit. Mai sunt ori care să le dai vederea. Cum te duci cât spun ăștia că au pierdut bani în porți? Pleci de aici, așa simplu? M-aș fi așteptat ca să înceapă ăștia o grevă japoneză și spună o banderolă albă pe mâini, după care vede că Domnul Iisus nu pleacă să vină sindicatele din abatoare, de la porci, de la cutare, cu plancarde, să spună pleacă de la noi, pleacă de la noi, pleacă de la noi. Și la o dată, datorită presiunii mediatice foarte puternice, datorită concernelor care lucrează în domeniul fabricației carne de porc și a creșterii carne de porc, Domnul Iisus Hristos să fie nevoit cu greu să plece. Cel mai trist verset al Bibliei, știi, care este aplicat la viața noastră, l-au rugat să plece și Iisus a... Cum așa? Noi așteptăm să pleci mai greu. Noi așteptăm presiuni. Nu. Când l-ai rugat pe Iisus să vină în viața ta, te zic, Doamne, sunt un om păcătos, sunt pierdut, te rog să vii în viața mea. Nu mâine, atunci El vine în viața ta prin credință. Amin. Amin. Bun. Vii la adunare. Și Domnul Iisus spune, vreau să mă manifest într-un mod deosebit prin tine. Lasă bărba. Nu mai disprețui pe frații tăi. Că toți sunteți răi, datorită mie sunteți primiți de Tatăl. Nu-i mai vorbi de rău de ceilalți. O, Doamne, lasă-mă în pace, că ăsta chiar merită. Chiar merită vorbi de rău. Slujește mie și lucrării mele, că la asta te-am chemat. De-am lăsat oameni mai capabili ca tine. Te-am chemat așa. Nu, Doamne, eu stau în biserică, vorbesc de păstor, vorbesc de ăla, fac mișto din celălalt, disprețuiesc pe celălalt, că doar mântuirea e singurată pe tine și mântuirea e personală, Doamne. Și la un moment dat Domnul spune, te rog, din punctul ăsta de vedere, fă să trăiești la nivelul la care eu locuiesc în tine
și vreau ca să mă reprezinți în afară, să se vadă că eu locuiesc în tine. Doamne, lasă-mă așa că sunt bucuros că sunt mântuit. Și dacă nu-ți convine, lasă-mă cu pocăința asta. Eu rămân așa. Fratele mei, știi că rămâi cu impresia că Hristos e acolo, dar casa e măturată, e împodobită, dar din nefericire este goală, fratele mei. Goală. Bine, nu rămâne multă vreme goală. Că păcatele pe care le-ai aruncat altă dată, beția care au fugit altă dată, curvia care au fugit altă dată, jocurile din noroc care au fugit altă dată și alte duhuri, tot vin în vizită, că știu că este posibilitatea ca casa să rămână goală. Că omul se satură de sfințenia lui Dumnezeu. Că omul se satură de trăirea pocăinței. Că omul începe să creadă că mântuirea e pentru totdeauna. Odată mântuit, nu mai poți pierde. Și la un moment se satură și există posibilitatea ca Hristos să plece și omul să fie lepădat. Și atunci are la îndemână o inimă măturată, curată, dar goală. De aceea este important, astăzi dimineața, să te uiți la inima ta, că eu nu ți-o pot verifica. Să vezi, este Hristos acolo. Și dacă nu e Hristos acolo și bănuiești că ar fi goală, nu greșești împreună cu mine să spui, Doamne Iisuse, ca să fiu sigur, vino în inima mea. Ca să fiu sigur. Poate nu mai bâlbâi așa din punct de vedere spiritual, dar ca să fiu sigur, trebuie să fiu în prezența ta. Dacă altă dată, la o simplă rugăciune am plecat, gândește-te dimineața asta la o simplă rugăciune pe care tu o pui înaintea Domnului. Doamne, am mai țipat, am mai răcnit, n-am fost serios. Acum îmi dau seama de pericolul la care mă expun. În dimineața asta, Doamne, din lepădat, vreau să trec în partea cealaltă. Să te invit din nou să fii Domnul vieții mele. Dumnezeu să ne ajute. E foarte important să verifici totdeauna. Asta e lupta mea în fiecare zi. Mă lupt să văd pe Hristos în mine. Dincolo de nivelul tradițiilor, dincolo de părerea voastră despre slujirea mea, mă lupt să văd pe Hristos în mine. Nu mă interesează părerea cultului penticostal, mă lupt să găsesc pe Hristos în mine. În fiecare seară când mă culc, mă uit la retrospectiva zilei respective. Dacă observ ceva pe care Duhul Sfânt îmi face de cunoscut că ar trebui îndreptat, mă lupt ca Hristos să rămână în mine. Doamne ajută! Asta e lupta credincioșii. Nu e imaginea care credeți voi sau like-urile care mi le dau unii sau alții. Nu mă interesează asta, mă interesează Hristos să fie acum în mine. Să ne ajute Dumnezeu pe fiecare dintre noi. Că e foarte important, iubiții mei, Hristos să fie acolo. E foarte important să invităm pe Hristos în inima noastră să fie Domn și Mântuitor. Dacă Hristos nu e acolo, postul și rugăciunea nu te ajută la nimic. Că demonii nu se cercetați grozav de postul tău și rugăciunea ta dacă inima e goală. El vine și ocupă locul ăla. Și de obicei când îl ocupă, din punctul ăsta de vedere, există o marjă din punctul ăsta și se discută foarte mult pe tema aceasta în domeniul teologic. Ce sens are să eliberezi pe un om din lume care nu vrea să-L primească pe Hristos de un anumit duh? De exemplu, el e robit, e dependent de băuturi alcoolice. Iau un exemplu clasic pe care găsim. Și un credincios, cum natul tău în situația asta, bea continuu, bea distinge și recunoaște că nu el stăpân acolo. Spune, Dom'le, eu mi-am propus să vin acasă, să aduc bani acasă. De unde? Pe drum am întâlnit cu colegii și o forță nevăzută mă trimite într-acolo. E adevărat că mă pot opune, dar îmi place să mie. Mă duc acolo, cheltuiesc tot banii și duci cu datorii acasă, în ziua de salat. Duci cu datorii acasă. Nu vreau să se întâmple asta, dar e dincolo de puterea mea. Tu ca și credincios spui, băi, eu am posibilitatea, totuși am autoritate. Vom vedea, am autoritate. Pot să le eliberez. Ce sens are să le eliberezi pe el? În numele Domnului Iisus Hristos poruncești Duhului de veție, îi pleci de viața lui, dacă casa lui rămâne goală. Nu faci altceva decât alt Duh mai rău decât ăla să vină acolo. De aceea sensul eliberării foarte multe ori are sens în biserică. Ăsta e sensul. Că aici e prezent Hristos, aici se lipesc din noi anumite lucruri și sensul eliberării tocmai în biserică. Dumnezeu să ne binecuvinteze. De aceea trebuie să vedem de ce suntem insuflețiți. De aceea să vedem la stările de nervozitate. Nu observ că într-o dimineață te scoli așa de mult, tăte spidos.
te țip la femei, te țip la copii, la colegi. Nu pentru că ți-ai propus asta. Există o influență care e în zonă. De multe ori o leși așa și starea aceea de tensiune, de nervozitate crește. E un atac care are loc asupra ta. Nu e o posesie, e un atac. Dar tu trebuie să știi cum răspunzi la lucrul acesta. Și e foarte important ca Dumnezeu să ne binecuvânteze cu harul Său. Doamne ajută! De foarte multe ori venim cu aceste stări. Fac aici comparația aceasta. Dar vreau să vă spun că, în mod special, atunci când stăruim pentru Duhul Sfânt, e foarte important să fim bine pregătiți. Dacă înainte de a stărui pentru Duhul Sfânt tinerii au stat pe filme de groază, dacă au stăruit înainte, au discutat anumite lucruri, s-au jucat cu ocultismul, mai ales cu magia albă, s-au jucat să vadă care e situația, au citit foarte mult horoscopul. Astea sunt forme de opresiune demonică, forți deschise în domeniul respectiv. Bine, de tânărul ăla se lipesc anumite duhuri. Repetând acele lucruri, se lipesc anumite duhuri de el. Câteodată nici nu ești conștient că ele sunt lipite acolo. Ele stau acolo și te motivează sau te influențează doar la momentele oportune. Cel mai clar domeniu în care se manifestă duhurile alea lipite de tine, ele pot sta în stare letargică câteodată 10 de ani de zile. Ies câteodată la egal. Dar ei știu că ăla e domeniul lor de activitate. Ei se lipiți de tine. În momentul când ai ajuns la stăruință, se schimbă tot. De ce? Pentru că atunci când noi ne adunăm pentru rugăciune, să cerem de la Dumnezeu Duhul Sfânt, Tatăl din cerul ce trimite? Vă dau un verset biblic. Voi care sunteți răi știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru cel din ceruri va da ce? Păi dacă eu cer Duhul Sfânt, Tata ce trimite? Duhul Sfânt, totdeauna. Amin. Problema știți care apare? Dacă lângă mine fratele are inima curată și cere Duhul Sfânt, peste el vine Duhul Sfânt. Peste celălalt vine Duhul Sfânt. Dacă eu am anumite lucruri de care nu m-am dezis prin mărturisire, prin lepădare și slipite de mine, și eu cer Duhul Sfânt, Duhul Sfânt vine și în dreptul meu, dar în dreptul meu se manifestă niște puteri care nu vor fi scoase afară, care nu doresc să fie scoase afară. Și atunci apare un conflict. Un conflict care se manifestă. La unii se manifestă cu spume la gură, la alții se manifestă cu căderi de jos. Am întâlnit situații de un băiat tânăr firat, care, când s-a cerut Duhul Sfânt, boteza în dreapta și în stânga, pe el nu-l puteau ține 6 bărbați, îi mișca ca popicile, așa, dintr-o parte în alta. Și frații spuneau, a primit un duh străin. N-a primit, îl avea. Cu el a venit la stăruință. Niciodată nu primești Duhul străinii când ceri Duhul Sfânt, că Tata trimite doar, să țineți minte asta. Tata trimite doar Duhul Sfânt. Dacă eu am intrat în stăruință cu duhuri pe care le-am acaparat de pe filme de groază, de pe internet, de pe cutare și nu m-am pocăit, că asta înseamnă pregătire pentru stăruință. Pregătire pentru stăruință înseamnă să-ți faci o revizie și să spui, frate, mă dezic de lucrul ăsta. M-am uitat la filmele cu tare, am ghicit într-o zi, m-am jucat cu o femeie ca să spune că își ghicește în palmă. Dar e o tentație, ghicit un cafea și alte stări de genul ăsta. Eu am văzut diferite lucruri pe care diavolul caută doar o portiță mică să intre acolo, să se lipească. Ei, toate acestea trebuie mărturisite, date afară prin mărturisire, pocăință, și apoi când inima e curată, e spălată, Duhul Sfânt vine să locuiască, Doamne ajută. Dacă nu sunt manifestări de genul ăsta, v-am spus de tânărul acela pe care l-am văzut, toată biserica, la un moment dat, l-au văzut așa și s-a oprit din rugăciune. Eu sunt la frații slujitori din comunitatea respectivă, comunitate mare. I-am spus, mame, vă trebuie să pe băiatul ăsta aici. El are ceva în nume. Nu știu ce are, nici nu mă interesează, dar are ceva. Ceva care a atras asupra lui influența asta. Duhul Sfânt e prezent aici, după cum vedeți, botează pe ceilalți, vorbesc în alte limbi, se bucură. Dar el are ceva. Duceți-l deoparte și vedeți ce are. L-au dus frații păstori într-o cameră, în timpul ăsta, biserica a început să roage, dar iar se uitau ciudat. Ce se întâmplă? Oare ce s-a întâmplat cu ăsta? După care frații păstori iese cu băiatul ăla de acolo, băiatul întreb, s-a rezolvat problema, da. Nu mă interesa nici ziua de azi ce-a spus el. Că nu e asta important, ce-a spus el.
O intrat și a început rugăciunea, o ridicat beatul mâinile Iisus așa și dintr-o dată l-a botezat Domnul când a văzut. Singura problemă pe care o avea el era ceva acolo, o neveghere de-a lui, o anumită stare care a atras o altă forță care l-a împiedicat să primească pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. De-aia pregătirea pentru stăruință e mai importantă ca stăruința ea însăși. Că stăruința e simplă. Ceri și Dumnezeu îți dă. Bați, ți se deschide. Cauți, se găsești, Doamne ajută. Asta e. Dar pregătirea pentru lucrul acesta e foarte importantă ca să poți scoate toate posibilitățile acestea. De aceea este important să verifici. Este Hristos Domnul vieții tale? La noi în biserică discutam cu o anumită familie și îmi spuneau experiența de la sora din familia respectivă. La un moment dat, sora a fost internată la spital, era un vas al Domnului, era o soră credincioasă, era un vas al Domnului, a avut ceva probleme cu ficatul. Și a internat-o la spitalul din municipal din Suceava, la secția respectivă acolo și în salon erau mai multe femei. Problema era că în salonul respectiv erau și niște doamne dintr-o anumită regiune de acolo care practicau un anumit fel de magie albă. Adică se rugau pentru descântece, pentru legături, pentru blesteme care au fost aruncate asupra cuitare, să se căsătorească cineva cu cineva. Bineînțeles că foloseau și icoane, foloseau și niște cărțulii, toate le aveau acolo în salon. Sora noastră a fost internată în secția respectivă. La ora cu tare seara s-a dat stingerea. După ce a dat stingerea, sora noastră s-a culcat. Aia care era plătită pentru așa ceva, că o plăteau oamenii, s-a sculat după ce au dormit toate și a început să-și facă magie ea albă. Să se roage și la icoane, scutare, scuțele, să mai scotea pe acolo niște vieți cașă. Ce făcea ea acolo era tehnica ei. Dar au făcut vreo 2 ori, în searele respective, i-a ieșit paciența. Dar din momentul ăla nu i-a ieșit. Dintre toate femeile din salon s-au dus la sora noastră, a sculat-o din zum, că era adormită, și a întrebat, ce ai? Ce ai tu? Femeia scoasă din sub, ce am? Mă doare ficatul, ce am dormit. M-o internat ăștia aici. Mă doare. Nu știu că ficatul te doare. Ce ai în tine, că ce iese din tine, îmi strică mie și fac eu aici. Ce ai în tine? Ai, vorba de Iisus Hristos, da, e pocăită. Iubiții mei, Hristos e în noi. Poate noi nu-L observăm, dar oamenii îl observă. Oamenii văd comportamentul, văd că ești altfel, datorită lui Hristos din noi. De aceea, primul lucru pe care trebuie să-l faci oriunde, oricând, este verifică dacă Hristos este Domnul vieții tale. Doamne ajută! Al doilea lucru pe care e absolut necesar să-l avem este să luăm armătura lui Dumnezeu. Sfânta Scriptură ne spune că pe lângă Hristos din noi, totdeauna noi trebuie să fim îmbrăcați, că avem de dus o luptă până vine Domnul. Și v-am citit în prima seară din Efeseni, capitolul 6, cu versetul 11, îmbrăcați-vă cu toată armătura lui Dumnezeu. Apoi, versetul 13 spune, de aceea luați toată armătura lui Dumnezeu ca să vă puteți împotrivi. Că nu contează să iei numai coiful și restul ăla pe Hristos. Nu. Trebuie să iei toată armătura. Și armătura aceasta merită un studiu la un moment dat mai aprofundat. Este vorba de platoșa neprihănirii care te apără, neprihănire nu câștigată de tine, neprihănirea ta personală, ci neprihănirea pe care ți-o conferă Hristos, slăvit să fie Domnul. Însă neprihănirea, platoșa asta are niște vulnerabilități, are inquieturi. Vă aduți aminte de Ahab? A tras cineva o săgeată, folosesc termenul biblic, la întâmplare, care l-a nimerit unde? La încheietura, pentru că platoșa are o încheietură, de aia ai scut. Scutul nu te ajută cu nimic dacă ai un scut bun, dar în dulap acasă. Scutul îți ajută dacă e la tine și dacă este pus între tine și adversar. Că nu te ajută scutul dacă nu e în dulap, dar e la tine pe mână și stă așa, săgeata vine de acolo, dar scutul e tău aici. Scutul trebuie să-l pui între tine și adversar, și dușman, și năcaz, și boală. Și scutul ăla este credința în Hristos, Doamne ajută. În scutul e pus între tine și dușman, totdeauna scutul se vede mai mare decât năcazul. Câtă vreme nu-i scutul spus, boala e mare, pericolul e mare, dușmanul e mare, scutul, când l-ai pus, uitați Biblia mea cât are. Eu dacă mă uit la partea asta a fraților și pun Biblia mea, deja nu m-am mai văzut pe o grămadă dintre voi. Pentru că Biblia îmi ține loc.
Câtă vreme toată ziua spui, Domnul este tăria mea, El este sprijinitorul vieții mele, El este tătătuia mea și Dumnezeul meu în care mă încred. Știți Psalm 91? Acolo este o comparație frumoasă a scutului. Cel ce stă sub ocrotirea celui prea înalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul, El este locul meu de scăpare, cetățuia mea și Dumnezeul meu. Asta înseamnă să ai scut. Mai schimbați vocabularul. Mai rostiți psalmi din ăștia și cuvinte de astea prin casa noastră. Nu vă gândiți tot ce are altul. Eu m-am obișnuit să văd oameni care schimbă mașini mai bune ca mele. Și văd, ca om normal, păi tu ne are ăsta bani. Tu ne are bani. Numai că asta e firea. Dar Duhul merge la omul ăla și îi spune, băi, văd că ai o mașină frumoasă. Dumnezeu să te binecuvinteze, să n-ai niciun accident cu ea și să o porți până la adânci bătrânețe. Bineînțeles că vă zici, băi, pot ești fațarnic, poate nu, frații mei. Îți cel mai sincer cu putință, știți că pot face lucrul ăsta fără nicio problemă? Cândva eram invidios, dar m-am pocăit. Închid ușile. Pentru că totdeauna vei fi atent la ăștia care schimbă mașini. Vorbesc în domeniul ăsta al bărbaților cu mașini. La femei se uită și la fuste, și la roche, și la o grămadă de chestii, așa. Și dintr-o dată poți să deschizi ușa acolo. De unde are ăsta? Unde are acela? Te interesezi de la prietenii lui. Dar ce lucrează ăsta? Te spune că lucrează cu bani mai puțin ca tine. Și de unde își permite el? Să vezi atunci în mintea pocăitului. Numai cu drog. Numai că... Și fratele tău care cântă cu tine aici. La un moment dat se îmbolnăvește copilul tău și spui, frate, hai să ne rugăm. Îl vezi tu mă pielă cu mâinile sus. Tu n-ai documente că umblă cu droguri. Numai că și-o schimba mașina și-l bănuiești tu, n-ai credință că Dumnezeu îl ascultă pe zeală. Dar de ce ți-ai rupt tu legăturile cu el? Pentru că ai lăsat o portiță deschisă. De nu e important pe lucrul ăsta. Obișnuiește-te să-i binecuvintezi pe oameni. Doamne ajută! Obișnuiește-te să locuiască Hristos în tine și pune scutul în fața ta. Apoi picioarele încălțate cu râvna Evangheliei păcii, spune Sfânta Scriptură. Coiful mântuirii, a siguranței, faptul că tu ești cu Hristos și Dumnezeu și în mână să ai sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Doamne ajută! Urmărește lucrurile acestea să le ai la dispoziția ta, să le ai la îndemâna ta, pentru că te ajută foarte mult, foarte mult te ajută. Cercetează lucrul acesta. Fii atent la râvna care o ai pentru Domnul. Eu am constatat la vârsta mea că problemele pe care le-am cu râvna nu mai sunt așa de pasionat ca altă dată. Nu mai sunt așa de mă uit la rugăciune. Eu pun de vârstă, dar altă dată eram cu mâinile ridicate așa, mă rugam înaintea Domnului. La dumneavoastră și în alte părți m-am mângâiat că nici voi nu stați cu mâinile ridicate, chiar dacă sunteți mai tineri. Dar nu-i normal să nu te rogi cu pasiune. Nu-i normal să nu cânți cu pasiune. Nu-i normal. Dacă Domnul te-a mântuit și ai 3 ore de slujbă, păi ești la 3 ore de slujbă aici, participi, ești pasionat, ai râvnă. Când venim la pocăință, Dumnezeu ne dă niște ghete spirituale. Se numește râvna Evangheliei păcii. Păi asta aprinzi o viteză, unii rugăciuni ești acolo, de studiu ești acolo, la adunare ești acolo. Dar de ce numai adunare este atâta? Pentru că ești acolo. Ghetele astea îți dă o mișcare, deplasare foarte rapidă. Eu am văzut oameni care nu cunosc tare multă teologie. Nu cunosc tare mult, ca să spun așa, din adâncimile Scripturilor. Dar oamenii ăștia erau la rugăciuni continuu. Oamenii ăștia când era adunare, erau acolo la adunare. Când era repetiție, erau la repetiție. Dar nu pot cânt și eu. Nu prea ai voce. N-are nevoie să fiu și eu pe acolo pe ziua. Așa scaune, dar să fiu și eu în cor, să fiu acolo, să fac ceva. Oamenii ăștia au fost pasionați totdeauna. N-au știut multă teologie, dar nu i-au prins niciodată diavolul. Pentru că diavolul e condamnat. Spune Scriptura că înainte de păcătuire au avut altfel de mișcare șarpele. Cunoașteți în Biblie lucrul ăsta, nu rămân pe subiectul ăsta, pentru că apare un blestem care spune blestemat este de acum înainte să te târăști pe cert este că înainte nu stăra pe pământ. Pentru că altfel n-avea sens, blestem. Aveau altfel de mișcare. Nu discutăm ce spune Isaia despre balaurul zburător și așa mai departe. Discutăm doar faptul că de atunci încoace vrăjmașul nostru trebuie să se tărască pe pământ și nu are dreptul să ne atace capul primar. Ci trebuie să atace doar călcâiul. Doar călcâiul. Ei, ca călcâiul nostru să nu poată fi atacabil, Dumnezeu ne dă râvna Evangheliei păcii. Pasionați pentru Domnul. Și nu te prinde, Domnule, nu te prinde. Dar la un moment dat te sacă. La un moment dat, de ce numai eu? Dar cine a jucat adunare? Dar ce, nu-i destul de pocăinți?
Dar ce, eu m-am învățat cu chestiile astea. Dar chiar eu trebuie să fiu în continuu la repetiții? Da, am o vârstă, dar eu așa. Și facem ca sportivii, ne punem ghetele în cui. Și în momentul ăla nu mai răgăm ca înainte. Și ne ajunge cineva. Ne ajunge cineva cu politica, ne ajunge cineva cu sportul, ne ajunge cineva cu Formula 1, ne ajunge cineva cu filmele, ne ajunge cineva cu altele și ne mușcă călcâiul. Și când ne mușcă călcâiul, ne inoculează venin. Venin care urcă la cap. Și spunea Domnul despre un popor că până când veți căpăta de amândouă picioare. Stimații mei, ăsta e unul dintre cele mai mari pericole. Că n-ai râvna Evangheliei, îți dă pasiune să alergi și nu te prinde niciodată diavolul. Stă numai urma ta, dar nu te ajunge niciodată. Cum v-am spus de frații mei, care sunt la rugăciuni continuu. Cunosc în zona noastră oamenii care știu eu din totdeauna, la ei în casă era rugăciune. În continuu plecau la rugăciune. Când discut ceva din Biblie, așa, mai adânc, eu spun, nu știu, frate, mă rog, ascult și vorbește, Domnul, continuu așa. Dom'le, au o casă de copii, ies în adunare toți copiilor. Ăsta rugăciune acolo, slujesc Domnului. Îmi pasă. Și m-am dat seama, băi, dar ar trebui să vă mai duceți la un seminar undeva. Dom'le, noi cu rugăciune suntem înainte, cu lucrarea Domnului, stau și nu-i ajunge diavolul pe oamenii ăștia. Alții, în schimb, mai deștepți, mai cutare, eu ajuns diavolul, nu-i nevezi, au tot felul de idei ciudate, cu ozeneuri, cu... Stai și te gândește, să vei nu prins astea. Cineva i-a mușcat, o inoculat venind cu ozenei, venind cu bani, venind cu tot felul de ciudățenii și oamenii respectivi, care altă dată erau plini de râvnă pentru Domnul, au acum tot felul de cânturi, așa, stai de gândești, Doamne, eu ajuns șarpele din urmă. Și mai există un pericol, frații mei, pe care îl avem. Pe calea asta a mântuirii nu e o cale netedă. În atletism există, permiteți-mi să vă spun, alergarea la viteză, de exemplu. Când pe o anumită distanță, pe 100 de metri, cei mai rapizi alergători. Dar există și alergare cu obstacole. Există niște garduri puse așa. Când trebuie să alergi cu asta, obstacolele alea nu sunt puse să te enerveze. Obstacolele alea sunt puse ca să le depășești. Ei, pe calea asta a pocăinței, în Împărăția Lui Dumnezeu sunt niște obstacole, numite pietre de potignire sau chiar de păcătuire. Există obstacole. Oameni fosilizați așa în drum. Că el nu a fost ales în comitet. Că ăștia au luat o hotărâre nedreaptă cu el. Când, frate? Acum 10 ani. Și îl stă acolo. Ei, tu când alegi pe mântuire, venind proaspăt la credință cu râvna Evangheliei, dă-i de polovan. E acolo, pe drum. El nu se mișcă, nicăieri. Stă acolo. Îmi aduc aminte când eu eram copil, jucam de-a fugărita cu ceilalți. Deci fugeam noi acolo, fără tenis, fără nimic, dădeam piciorul meu de un bolovan. Ce credeți, că mă mai interesat și nu mă mai urmărește? Trăgeam pe dreapta așa pe stânga și suflam în dești, că o să treci mai repede. Cam așa se întâmplă. Nu vi se întâmplă și voi intrați în casă numai în șosete și piciorul vostru dă de piciorul mesei. Asta nu are nicio treabă. Dar voi, din momentul acela, vă așezați pe locul cel mai confortabil și nu mai aveți chef de umbla prin casă. Ei, așa se întâmplă și în pocăință. Câtă vreme nu ești încălțat cu râvna Evangheliei păcii și ai dat pe un bolovan de poticnire sau de păcătuire, ai tras pe dreapta și pe stânga și mai sunt acolo, începe a plânge pe voși. Ai un cor din ăsta de jale, în zona respectivă. Dacă, în schimb, ești încălțat cu râvna Evangheliei, ești încălțat ca niște bocanci de șantier, care lucrează pe șantier și știți că sunt niște bocanci cu vârf pe oțel. Ai intrat în casă, ai dat de piciorul meu, trebuie să cumperi altă masă. Asta e situația. De ce? Pentru că ești încălțat cu ce trebuie. Ei, pe calea pocăinței, ai râvna Evangheliei, păi, ce verifici, ai. Fii pasionat, dom'le, când se cântă, cântă. Când se roagă, roagă-te. Și ridică șantelele să ai semnal. Doamne ajută! Vă rog tare mult, țineți cont că în Biblia spune că bărbații să ridici și mâini cu ea, nu le spune că este gimnastică spirituală. Le spune că este o formă în care îi adresezi lui Dumnezeu faptul că doresc să fie ascultat. Doamne ajută! Întâlnesc de foarte multe ori frați care sunt frate de Dumnezeu. Surorile au voie să ridice mâinile la rugăciune, că Biblia spune la bărbați. Păi, dacă voi nu ridicați, o să care ele se ridice. Dacă voi nu faceți asta. Puteți să vă verificați rugăciunea care trecut ați făcut lucrul ăsta. Pentru că este o pasiune, o râvnă pe care o transmiți celor. Te văd copiii tăi cum te rogi. Te văd copiii tăi vin la adunare. Stai cu mâinile în buzunar așa, spui, tată, ceresc. Când-ți termin mai scurt.
Copilul tău se uite, băi, tată, te-am văzut ce pasiune ai de rugăciune. De când copilul tău te vede cu mâinile ridicate, te rogi la el, mai strângi un aleluia din când în când care înseamnă slăvit să fie Domnul. Se uite, spune, băi, am văzut pe tata, să rugai, pasionat, vreau și eu să am credința respectivă. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Primul lucru verifică dacă Hristos este Domnul vieții tale. Al doilea lucru verifică totdeauna dacă ai armătura și dezvoltă. V-am vorbit doar de câteva lucruri foarte importante de care avem nevoie. Al treilea lucru, obișnuiește-te să poruncești în numele Domnului. Când vezi anumite influențe, anumite atacuri, Duhurile necurate nu se uită că tu rămâi pocăit. Ele te atacă. Ele nu au niciun pardon. Nu au pardon de copilul tău. Nu au pardon de soția ta. Nu au pardon de nimic. Te atacă. Și credinciosul trebuie să știe că i s-a dat dreptul acesta. Spune Domnul Iisus Hristos în Evanghelia după Marcu, capitolul 16, cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Iar cine nu va crede, va fi? Iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. Adică și ce nu botezul. În numele meu vor scoate? Cum adică, Domnule? De eu și-o botezat dimineața. După masă, el poate să scoată dragi? Da. Deja are autoritatea asta. Ăsta e semnul prin care tu scoți dragi. Ai autoritatea asta. Când nu o folosești, asta e problema ta. Dar tu ai autoritatea să scoți dragi. Ei ascultă de tine. Dar cum să asculte, băi? Haideți să o pocăi, frații mei. Să întâmplă câteodată când merg în țară și știu zona respectivă, mă oprește un polițist. Și polițistul îmi spune mie că nu funcționează un bec, trebuie să schimb becul și cu tare. Și eu stau supărat. Cum adică ăsta să-mi spui? Ăsta e divorț cu nevastă, așa are șamantă. Vine el să-mi spune mie, schimb eu becul la mașină. Dar cum adică el trebuie să schimb eu becul? Eu trebuie să ascult el, că el nu știe ce situație, trebuie să schimb becul la mașină? Da. Dar el e divorțat. Te schimbi becul la mașină? Da. De el are amantă. Te schimbi becul la mașină? Da. Frații mei, eu respect în momentul când schimb becul la mașină, nu faptul că el e divorțat sau are amantă. Respect poziția care o are el. E polițist. Când noi am fost mântuiți prin Iisus Hristos și l-am primit ca Domn și Mântuitor, nouă ni s-a dat autoritate peste domeniul demonic prin credința în Iisus Hristos. Din poziția asta, duhurile nu comentează că știu cine ești. Tu nu știi exact cine ești. De-aia nici nu poruncești. De-aia nu folosești. Dar tu ai o anumită poziție. Spune Scriptura că Domnul Iisus Hristos i-a trimis pe ucenicii Lui și a spus în felul următor. Mergeți, predicați Evanghelia, vindecați pe bolnavi, înviați morții și scoateți dragii. Bun, ăștia au plecat. Când au venit înapoi, m-aș fi așteptat în Biblie să găsim, Doamne, am predicat Evanghelia și atâția oameni au crezut în Tine. Doamne, s-au vindecat oamenii. Doamne, am înviat niște morți. Nu erau bucuroși de asta. Erau bucuroși că duhurile erau supuse. Acum spun o întrebare retorică. Dacă așa de bucuroși erau când au venit, când au plecat, chiar credeau să m-a întâmplat treaba asta? Erau așa de bucuroși? Frații mei, dar atunci cum de-au plecat duhurile? Pentru că au folosit porunca. Au folosit porunca. De aceea în Biblie este scris. Folosiți porunca. Scoateți dragii. E treaba voastră. Noi de foarte multe ori vedem anumite influențe demonice în viața unor oameni și venim și spunem ca în felul următor, Doamne Iisuse, te rog Tu prin puterea Ta, poruncește acestui Duh care îl chinuie copilul ăsta să plece în numele Domnului. Dacă vrei Tu, Doamne, dacă nu știu dacă să duci sau nu, dar dacă vrei Tu, Hristos spune că a biruit domniile și stăpânirile, le-a făcut de rușine, cu alte cuvinte, le-a luat autoritatea și te-a pus pe tine în poziția de autoritate să-ți folosești autoritatea. Dacă tu nu o folosești, stai afară, frig. Deci, cu alte cuvinte, Dumnezeu ți-a cumpărat casa, ți-a dat cheile de la casă și spune treaba ta să intri în casă. Și tu stai în frig, la minus 25 de grade, Doamne Iisus, te rog frumos, deschide tu ușa. Păi, dar ți-am dat cheile, de ce nu intri? Doamne Iisus, te rog frumos, deschide tu ușa. Și de așa stau pe ele. Păi, da, am cheia acolo, e simplu. Mai greu a fost de cumpărat casa. Dar cheile la mine, mi-au dat-o mie. Am deschis și am intrat. De ce se folosește poruncă? Pentru că sunt credincioși care sunt foarte așa, limitați. Și ei, la un moment dat, frate, am zis în Duhul meu, în mintea mea, Duh necurat, pleacă de aici, în mintea lui. Dar el nu pricepe că Duhul lui nu știe să gândește.
Singura abilitate să vadă gândurile noastre, să se citească gândurile, este doar Dumnezeu, Creator. Îngerii și Duhurile nu citesc gândurile. N-au abilitatea asta. De aceea, în domeniul Duhurilor, trebuie să rostești mai tare sau mai încet, să spui în numele Domnului Iisus, să-ți poruncesc Duh, dacă l-ai identificat, pleacă de aici. Nu din baza pocăinții mele, nu din baza vechimii mele, ci în numele Lui Hristos, Biruitorul. Și El este obligat să plece. El este obligat să plece. Mi se întâmplă de foarte multe ori când se spune, frate, dar au venit iară. Păi este treaba lui să vii iară. Poate găsești casa goală. E treaba lui. Dar ori de câte ori vine, îi spui, ți-am spus să pleci în numele Domnului Iisus. Numai așa privești. Doamne ajută. Amin. Dacă nu, frații mei, vom fi asaltați de starea aceasta de lucru. Vei simți în prejurul tău lucrurile acestea. Și foarte important, să folosiți porunca. Porunca încă o dată nu se face în numele Domnului Iisus Hristos să-ți spun, nu, în numele Domnului Iisus Hristos îți poruncesc pe baza mandatului meu, că sunt copilul lui Dumnezeu, îți poruncesc să pleci. Folosiți formula aceasta. Folosiți-o și la copii, lucrul acesta. Folosiți. Pentru că e foarte important, veți vedea că o serie de duhuri atacă ca niciodată. Spune Sfânta Scriptură în Marcu, în capitolul 9, cuvântul Domnului despre lucrul acesta, că e foarte important de ținut cont. Că suntem o anumită tineretul nostru, în mod special, intră sub influența așa ceva prin tehnologie. S-o sublinia asta seară foarte bine, o sublinia fratele, prin tehnologie, apare un duh care apare în mintea lor. Duhul acesta este și mut și surd. Produce aceste două. Vă aduceți aminte că în Biblie spune Scriptura că la un moment dat i-au adus Domnului Iisus Hristos un copil care spunea că nu vorbea. Și cuvântul Domnului ne vorbește despre situația aceasta în Marcu, capitolul 9, de la versetul 14, dar apoi în continuare. Și Domnul Iisus Hristos întreabă în versetul 21 în felul următor. Iisus a întrebat pe tatălui, câtă vreme este de când îi vine așa? Din copilărie, a răspuns el. Pentru că încă o dată duhurile necurate atacă și pe copiii voștri. Cum se manifesta Duhul acesta? Domnul Iisus îl identifică în versetul 25 din același capitol. Când a văzut Iisus că norodul vine fuga mare spre el, a mustrat Duhul necurat și a zis, Duh mut și surd, îți poruncesc să ieși afară. Era în el un Duh mut și surd. O să vedeți între asta că copiii din ziua de astăzi sunt atacabili pe linia aceasta. Din cauza tehnologiei, din cauza site-urilor pe care le vizitează, din cauza colegilor pe care îi influențează, la un moment dat vorbești cu el și n-ai cu cine vorbi. Țip la el și te întreabă să-i spui. După care îi spui, băi, spune-mi, povestește ce gândești, ce spui, ce-ți treci prin cap. Să uit așa, nu vorbesc. Încerc să mă gândeam, că discutam cu nevastă mea, dacă ar inventa și un aparat de știi gândurile, cred că prima dată nevestele la luați vad ce gândesc bărbații și apoi mamele vad ce gândesc copiii. Și gândești, nu spune. Nu spune deloc. Nu pot citi absolut deloc. De ce? Pentru că e un duh mut și surd. Bine, și cum rezolvăm problema? În primul rând folosești porunca. Am întâlnit situații în care copilul se ducea de la școală și mamii se rugau cu punerea mâinilor peste patul pe care dormea copilul și poruncea Duhului să plece, se lupta în mod continuu și poruncea Duhului și copilul a început a se limpezi. Cunosc un caz pe care mi l-au spus frații, că era un copil dintr-o familie de credincioși care avusese parte din asemenea frica de multe ori, de câini, de cutarea, tragic lucrurile acestea. Nu-i timp să discutăm amănuntele acestea, însă atrage. Cert este că trezește în fața unui fapt împlinit. Copilul tău e frică de ceva, are o fobie de ceva, de anume ceva. În momentul respectiv trebuie să lupți împotriva acelui lucru. Și povestea familia aceasta că copilul lor era la școală. Și cum era așa la școală, tot în continuu insuficient. Dom'le, nu știe să lege dreapta din stânga, nu știe să facă, nu știa să rezolve probleme. Venea acasă și copilul era destul de supărat, era o fetiță, era destul de supărată că colegii le depășesc, că e ultima din clasă, că e așa. Și într-o seară s-au rugat, erau mai mulți frați acolo, și s-au rugat. Și unul din frați avea o vedenie. Și s-a văzut la copilul acesta că lipsește legătura între urechi, ochi și minte.
că el vede cu ochii, aude cu urechea, dar nu înțelege cu mintea. Și în seara aceasta, la rugăciune, s-a poruncit Duhului care întrerupea legătura să plece. Și am văzut conexia făcându-se. A doua zi s-a dus fata la școală și a venit cu un feber, cu foarte bine. Și a scris toată clasa și colegii se mirau. Pentru că a doua zi s-a rezolvat problema aceasta. De foarte multe ori există atacuri de genul acesta. El e trecut la întârziați, e trecut la mai așa, dar există acolo. Și credincioșii au datoria, ca și părinți, nu trebuie specialiști cu licență. Ca și părinți, să te rogi, să poruncești și lucrul acesta să-l faci stăruitor. Doamne ajută! Amin. Să folosești lucrul acesta. Ultima armă pe care o avem la îndemână în domeniul acesta, dacă toate categoriile de duhuri ies afară cu poruncă, odată și Hristos în viața ta, odată ce ai armătura de protecție și de atac și folosești porunca, iese. Dar există o ligă superioară de duhuri. Cum v-am explicat în prima seară, sunt ligi superioare și de îngeri, care au putere extraordinară. Există o ligă superioară de demoni, care nu ies afară la poruncă. Pe lângă poruncă îți mai trebuie ceva. Și când ucenicii au venit la Domnul Iisus și au spus, Doamne, noi până acum, de au venit copilul cu părintele cu copilul la noi. Pentru că au văzut că avem rezultate. Că îi scoteau dragi la momentul respectiv, în numele Domnului Iisus. Și au venit la ucenici și ucenicii n-au putut să-l scoată. Au folosit poruncă, au folosit tot ce știau ei, n-au putut. Și acum ucenicii erau, se întrebau, Doamne, și spune tot în capitolul 9 din Marcu, în capitolul, versetul 28, când a intrat Iisus în casă, ucenicii lui l-au întrebat deoparte, noi, de ce n-am putut scoate Duhul acesta? Era mirare și pentru ucenici. Era un rateu pentru ei. Că până atunci rezolvau probleme de genul ăsta. De ce nu l-am putut scoate acum? Duhul ăsta ce n-ai zis când am poruncit noi? Și Domnul Iisus dă răspunsul. Acest soi de dragi. Deci vorba de o altă categorie de demoni. A zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. De-aia e important postul și rugăciunea. De-aia e important, atenție, eu cred că ești în faza asta să te întâlnești cu anumite situații de un soi. Când frații spun, Doamne, ne-am întâlnit cu tot felul, am făcut ce am știut noi, am citit din Biblie, am poruncit, dar nu se întâmplă nimic. Atunci nu poți să spui la părintele respectiv, știi că ai treaba, merg acasă, mai postez cu o zi eu, o zi soția, ne blindăm cu post. De-aia postul și rugăciunea trebuie să fie ceva la îndemână, să ai la bord, cum ar veni, să ai la purtător lucrurile astea. De-aia disciplina credinciosului trebuie să fie postul și rugăciunea. Doamne ajută! Și pe bază de post și de rugăciune făcută în preaviz, înainte, pe baza aia, tu ai poruncit și nu contează soiul. El trebuie să plece. Câteodată se împotrivește. Câteodată apar manifestări. Uite cum în textul ăsta biblic ne arată Sfânta Scriptură să văd pasajul ăsta biblic aici. Spune Sfânta Scriptură, versetul 26. Și Duhul a ieșit țipând și scuturându-l cu mare putere. Copilul a rămas ca mort, așa că mulți ziceau, a murit. Adică cum, Domnule? Îi poruncește Domnul Iisus Hristos să plece, el îl apucă pe copilașul ăla, îl zgâție așa, îl trântește într-o dată, că toată lumea e convinsă. Bă, dar tu în fața lui Iisus faci așa ceva? Are dreptul să facă așa ceva. Dar nu are a face ce face el. Are a face că tu ai autoritate să-l scoți afară. Că se manifestă că bomează. Că se manifestă un miros sulfuros, puturos. E acolo se manifestă. Tu trebuie să poruncești să plece din locul acela. Doamne ajută! Amin. Ori biserica trebuie să fie pregătită pentru așa ceva. Anumite biserici tradiționale au exorciști licențiați. Biserica Catolică, unde sunteți dumneavoastră, au exorciști licențiați. Aș vrea să vă spun, biserica nu-i are. Nu există slujbă specială. Există darul vindecărilor, dar nu are slujbă specială, pentru că ăsta este un drept dat tuturor credincioșilor ca să lupte împotriva împărăției celui rău. Că mi-e ușor așa să spun, frații mei, eu îmi trăiesc pocăința pe șantier, la locul meu de muncă, dar nu e o problemă de asta, chem profesioniști. Nu, profesioniști ești tu. Profesioniștul chemat de Dumnezeu ești tu. Tu te rogi pentru casa ta, tu te rogi pentru copiii tăi, tu pui numele Domnului peste ei, tu ți evaluezi comportamentul, tu ți evaluezi armătura și tu trăiești pocăința. Doamne ajută! V-aș ruga tare mult, ridicați-vă la nivelul ăsta. Vă ajutăm și noi, ordinații din biserică.
Vă ajutăm și noi în domeniul ăsta. Dar primul om care ești la prima legătură și știi totul acolo, ești tu. Trăiește la nivelul acesta ca Dumnezeu să ne dea biruința și harul Său. În finalul mesajului meu, vreau să vă spun, frații mei, că prin aceste lucruri care le facem, prezența lui Hristos în noi, armătura creștinului completă, toată armătura lui Dumnezeu, apoi poruncă în numele Domnului Iisus. Câteodată mi se întâmplă că mă duc la anumite ungeri, mă cheamă frații și mi se dă, mă duc cu alți slujitori la alte ungeri, toți ceilalți fac ungerea cu îndelemn, mă duc la persoana respectivă și în numele Domnului Iisus poruncesc Duhului din boală să plece de locul respectiv. Câteodată e nevoie să mai facem ungerea, câteodată nu mai este nevoie. Pentru că odată ce pleacă Duhul, pleacă și simptomele, pleacă totul. E un duc de boală care este acolo. E cuibărit din cauza la ceva anume, dintr-o portiță lăsată din deveghere deschisă, e cuibărit acolo. Porunca nu trebuie să lipsească. Și apoi trebuie să avem la bord, totdeauna la purtător, post și rugăciune. Doamne ajută! Când avem pe acestea, spune Sfânta Scriptură în Luca, capitolul 10, versetul 19, tocmai lucru pe care vreau să-l desfințez, pentru care în mediul nostru evanghelic circulă. Băi, dacă te rogi pentru demonizația, ea vine asupra casei tale. Îți atacă copiii tăi, măi. Îți atacă nevasta. Ca atare, de ce să-l deranjezi în altă parte, spii la mine? Stau liniștit. Ori Biblia vine și spune foarte clar. Iată că v-am dat putere să călcați peste șer și peste scorpii și peste toată puterea vrăjmașului. Și nimic nu vă poate. Are dreptate Domnul ce spune? Dacă crezi pe cuvânt, fă lucrare. Doamne ajută! Nimic nu te poate vădăma. Suntem oameni, suntem vulnerabili. Dar nimic nu te poate vădăma. Are grijă Dumnezeu să-și împlinească cuvântul. Să vă dea Domnul tuturor biruință. În mod special veți avea probleme cu copiii voștri. Sunt într-un domeniu în care demonic este la el acasă. Mass media e infestată de influențe demonice. De oameni demonici. De oameni care se închină lui Satan. Ei circulă pe diferite rețele de socializare, de la unii, de la alții, pe diferite rețele media și demonii cu intră în viața lor. Părinții au datoria să curățe pe copiii lor. Au datoria să se roage pentru ei. Au datoria să lege puterea întunericului și să elibereze. Și Dumnezeu să vă dăruiască și vouă și mie biruință. Amin.